curat cu carte. Da. Felia asta pentru da. Da. Și mai mâine o să vedem, mâine pe la salut. Bine ați venit. Bună ziua. Obsechiam, bine ați venit. Bună ziua. Salut. Când ați venit? Acum ați venit? Mai dimineață m-am primat puțin. Care sunt ca să știm care am Deci un băiat și cum o coboră de mașină, nu vă Nu, o să fie salvată. Ei, acum mai... Punea la loc, eu iar începeam să trimit. După vreo săptămână, îi spune unul, că băi, ești nu lângă tine acolo care are lăsat de emisie, și el, când mi-a auzit de armaritor, vin la mine, și m-a văzut. Utul seara, mă! În magnetofon intram, știi cum? Cât am lucrat cu el, absolut la nimic n-am intrat. Două bucini, nicio problemă. Și era când erau televizoare. Ia uite băieții.